Este tensiune în rândul angajaților Complexului Energetic Oltenia. Nu sunt în pericol însă cei care muncesc în producție, ci salariații din birouri. Sunt mulți șefi pentru care au fost create posturi cu dedicație în trecut și nu-și pot justifica salariile. Noua organigramă a fost deja aprobată de către Consiliul de Supraveghere, iar perioada următoare este una de analize și evaluări. Eu am găsit 14.350 de oameni, nu mă interesează fiecare cu ei. Sincer, niciodată, și vă pot confirma colegii mei, n-am întrebat tu cine te-a dus, tu cine ai venit, cine e prietenul tău și cine e cu mătru. Trebuie să demonstreze toată lumea că sunt utile acestei companii, că ajută această companie, că muncesc și poate să stea, poate să vină din... Puteți să-i la treabă? Eu? Da. Noi, Sorin Bozan are bagheta magică. Noi, directoratul, vom încerca să schimbăm sistemul ăsta de evaluare a performanței, să introducem un sistem de obiective pertinente și măsurabile și lumea care își va dori să continue alături de noi va trebui să înțeleagă că doar asta e singura soluție pentru succes. Boza a explicat că nu a venit la CEO să închidă compania, ci să o readucă pe linia de plutire. Un prim pas este curățenia în rândul TESA. S-a aprobat un nou organigram, am lucrat împreună cu colegii mei la un nou organigram. Încă o dată îmi fac datoria să spun, n-a fost organigrama lui Boza, este organigrama noastră, a întregului directorat în care am lucrat. Eu n-am făcut decât să gestionez acest proces. Am experiență mare și colegii care din companie unde am lucrat înainte, vă pot confirma, am fost responsabil de restructurări în companiile în care am lucrat. N-am venit să închid CEO-ul, cum toată lumea spune că a venit Sorin Boza să închidă CEO-ul. Am venit doar să o ajut și prin ideile și prin reorganizarea aceasta să putem să continuăm să fim unul din cea mai mare companie din România. În acest moment sunt șefi care au un singur subordonat în companie. De altfel, CEO este societatea de stat cu cei mai mulți șefi. Sorin Boza are în plan să reînființeze MC-urile pentru a acorda mai multă putere de decizie în teritoriu. Vă spun, în premieră vor apărea, vom trece nou la MC-uri, desfințăm sucursale și vom trece la noile MC-uri. Deci e clar că vor fi mișcări în interior, vom încerca să dispară acele servicii cu un singur om și cu un singur subordonat. Tot personalul TESA va trece prin sita măruntă a evaluării. Cei care nu și-au locul la birou, dacă acceptă, vor fi trimiși în cariere sau termocentrale. Sunt oameni în momentul de față care nu prea au obiectul muncii, stau, ocupă un scaun de pomană? Nu vreau să supăr pe nimeni, dar din păcate mai sunt și astfel de colegi. Nu dau nume, nu dau unde, nu spun unde. Știm bine, știu bine unde și ne vom focusa în această direcție în vara imediat următoare. Boza susține că se încearcă astfel să se ofere mai multe atribuții MC-urilor și sucursalelor pentru ca membrii directoratului să se ocupe de problemele reale ale companiei.